Salutare, prieteni, și bine ați revenit pe canalul Pasiune și Natură. Dragi prieteni, am revenit pe locul cu cioatele. Iată. După cum vă spuneam, chiar dacă este soare, în locul ăsta aici, soarele nu ajunge. Este mereu umbră din cauza copacilor și a traiectoriei soarelui care nu reușește să bată în mal aici, din cauza pădurii. De această dată am schimbat abordarea, voi pescui la plută. Am ales un stil mai finuț, ținând cont că apa este rece, sper că la stilul ăsta să reușesc să scot ceva. Mic, mare, nici nu contează. Important să scot. Da. M-am pregătit cu porumb de conservă, camomială, peleturi de 6 mm gust de pește și am la mine și niște vierbi. Voi începe pescuitul cu boabe de porumb. Am aruncat deja două mâini de porumb cu tiger nuts amestecate. Voi arunca și puțin din conserva de porumb. Acum aștept să văd ce se întâmplă. Încă nu am început pescuitul. Am pluta în apă doar pentru a vedea ce adâncime am acolo. Am descoperit deja. Am o adâncime de 2,5 m, 2,70 acolo. Da. Nu rămâne decât să încep să pescuiesc. Până acum au tot făcut bulboane. Vreau să vă arăt și vouă, dar văd că când ai nevoie nu se întâmplă. Da. Sper să se vadă ceva chiar în fața copacului acolo. În vârful copacului se văd bulboane acolo. Vedeți? Ies în continuu. A tot făcut bulboane în zonă. Eu o să măresc imaginea ca să se vadă. Acum rămâne să încep partida și sper să funcționeze de această dată, pentru că am o zi foarte bună, însorită și cred că va ieși la hrană. Acum vom vedea. Bun, ne revedem la o captură sau dacă nu, la final. Vom vedea ce se întâmplă pe parcursul partidei. Voi sta doar 2 ore jumate, 3. Ca și data trecută la feeder. Bun, start partidă și să vedem ce iese.